Seria Dincolo de Ego, drumul către adevărata prezență. Episodul 3. Ego-ul spiritual, iluzia superiorității în drumul spre lumină. Ego-ul nu dispare când pornim pe calea spirituală. Uneori, abia atunci prinde și mai multă putere, dar o face subtil, mascat, învelit în lumină și cuvinte frumoase. Nu mai vrea validare prin succes, ci prin evoluție. Nu mai cere admirație pentru ce are, ci pentru cât a lucrat cu sine. Nu se mai laudă cu titluri, ci cu cât de mult a eliberat. Așa apare ego-ul spiritual, un ego care se ascunde în spatele intențiilor nobile, dar care, în tăcere, se compară, se simte mai trezit, mai curat, mai sus. Și poate că, fără să ne dăm seama, începem să ne simțim superiori, celor care nu știu, celor care nu simt, celor care n-au înțeles încă. Judecăm din blândețe, corectăm din iubire, dar în adânc încă suntem prinși în jocul eu sunt mai aproape de lumină decât tine. E greu de recunoscut acest ego, pentru că vorbește cu voce caldă, pentru că se închină la divin, pentru că meditează și iartă, dar adevărata lumină nu are nevoie să se compare, nu are nevoie să se simtă mai decât cineva. Adevărata lumină vede în celălalt o expresie a aceluiași întreg. Ego-ul spiritual nu este rău, e doar o etapă, o stație pe drumul în care încetăm să căutăm să fim speciali și începem cu adevărat să fim prezenți. Ieșirea din ego-ul spiritual începe cu sinceritate, când ne întrebăm de ce vreau să fiu perceput ca vindecat, ce parte din mine caută validare sub formă mai subtilă. Și acolo se face liniște și în acea liniște dispare nevoia de a demonstra. Rămâne doar existența, iar aceea nu are titlu, are doar adevăr.